Păi, dar să le astăzi, că tot vine Halloween-ul, suntem aproape de Halloween, abia aștept dar să le să apară, să vină și toate astea. Ei bine, suntem aici în pădure, într-un loc foarte frumos, așteptăm să se facă seara, dar să le dar înainte să se facă seara, mă, ce faci, mă, Odidu? Doamne, dar să le, ce faci, mă, aici? Alo, ce faci? Ce faci? Cum te brici? Uite, eu problem. Doamne, dar să le, bă, dar să le, gata, încetează, dar să le, ți-am dat abilitatea să construiești, dar nu să faci pe nebunul, dar să le, gata, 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 gata. Ok, ok, dar să le fii atent. Acum, suntem aici în partea asta de pădure, dar însele, pentru că tot vine Halloween-ul, vreau să facem niște construcții fiecare și o să fie ceva mai special. Nu ca de fiecare dată, o să ne căutăm practic de data aceasta un loc unde credem noi că ar fi necesar să facem o construcție care să rămână pe veci aici în pădurea aceasta, dar însele. Iar oamenii la final, după ce vor vedea ambele construcții în stadiul final, vor spune acolo în comentarii care este de noob și care este de pro, adică care e mai mișto și care e mai puțin mișto. Adică, doamne, deci n-am cu cine să vorbesc, mă, oameni buni, pe bune. Băi, dar să le ți-am zis totul acum, nu știu cât ai înțeles tu, dar caută-ți locația. Hai să vedem. Eu acum mă duc în partea mea să vedem ce locație să ne alegem. Trebuie să ne alegem ceva foarte, foarte bine, dar să le și trebuie să construiești ceea ce îți dorești cu tematică de Halloween. Orice, dar să le, da? Bine. Te-ai gândit să o faci aici? Ok, deja văd că ai început să spart, dar să le ideea ar fi... Dar să le ideal ar fi, dar să le ideal ar fi fost să nu spargi, mă, trebuia să le lași așa cum era și tu construiai doar pe deasupra, nu trebuia să spargi, dar în fine, hai că mă duc și să caut, tu ți-ai găsit locul, da? Ai de gând să ne spui așa, ai vreo idee ce ai putea să faci tu acum în momentul de față? Doamne, schimbine toaleta, că e prost. Bă, oameni buni, ei bine, eu o să vreau să mă duc pe undeva prin partea aceasta. Iar partea aceasta am două senzație foarte, foarte interesantă de un fel de cimitir. Așa că eu m-aș gândi să fac un cimitir pe aici prin pădure, dar vreau să găsim un loc foarte, foarte bun pentru cimitir. Adică, nu știu, hai să facem. De fapt, hai să facem. Ok, deci dar să le stai aici. Hai să ne ducem noi în partea cealaltă a cimitirului, practic a pădurii. Să vedem dacă pe aici găsim ceva. Gata, dar să le cu căscuța e mai bine taci odată dacă nu vreau să te aud, dar... Doamne, cât de prost ești, dar să le deci mă enervez la culme, dar să le, ok. Știi ceva? Eu să încep să fac cimitirul undeva pe aici, prin zonă, prin apropiere, dar să le... da, fix aici o să mă apuc să-l fac. Iar în primul moment, aș vrea să fac și eu cu coarse dirt, perfect. O să facem aici, o să umplem fix partea asta, o să schimbăm practic, dar să le, eu așa am de gând să fac. Sper să iasă totuși ceva minunat, dar să le, pentru că, nu știu, dar am eu impresie că o să fie ceva frumos. Dar, hai să lăsăm asta așa și coarse dirt-ul facem unde o să fie bine de cimitir. În primul rând, vreau să punem niște pereți, oameni buni, și eu zic că ăștia ar fi genial. Vreau să-mi spuneți în comentarii ce părere aveți, dacă ar fi bun practica în gard. Doamne, dar să le, ce limba vorbești acolo, doamne, cât de prostești, dar să le, ok, bun. O să facem gardul ceva de genul în felul acesta. Eu zic că o să iasă ceva super, super interesant, după părerea mea. Dar tu ce faci acolo, mă, fraiere? Ce ți-ai pus, mă, ce ai pus, mă, aici, mă, dar să le, fantomele astea? Nu știu, stai, revin, da, mami. Doamne, ok, am bun, stai, să revenim să se facă puțin mai întuneric, să fie mai interesant. Bun, acum că este mai întuneric, eu zic că o să fie super, super tare. O să fie mult mai tare acest aspect, practic. Și hai să vedem ce putem să facem. În momentul de față vreau să fac aici foarte frumos această zonă, practic, unde o să facem frumusețe astea de gard, de cimitir, practic. Să vedem dacă o să ne iasă ceva pe lângă cimitirul acesta. Adică nu vreau să fac un cimitir simplu, aș vrea să fac, nu știu, să fac ceva foarte, foarte interesant. Sincer, nu am o idee exact să vă spun vouă acum, dar asta este și ideea până la urmă, pentru că trebuie să stați până la capăt să vedeți ce am în plan să facă, poate o să fie ceva super, super tare, gen chiar o să fie super tare, adică chiar nu vreau să vă dezamăgesc absolut deloc. Iar dacă vă dezamăgesc, vreau să-mi spuneți acolo în comentarii să-mi facă dar să nu știu, o pedeapsă ceva, dacă chiar vă dezamăgesc, dar eu vă zic că nu o să vă dezamăgesc absolut deloc, pentru că am în plan niște chestii super tare, dar înainte de toate, hai să vedem, punem ăsta așa și să vedem pe unde mai ducem ăsta, cred că e ceva ok, n-am făcut exact la fel ăsta, sincer, hai că ăsta lăsăm mai bine, zic arda mai bine, hai că nu mai spargem, punem unul așa. Hai, dar să le cutăm pe ele astea. Tu te-ai apucat acolo să faci, ce faci, dar să le, ia spune-le și nouă ce faci. Ce faci? Nu, hai, mă, dar să le cu schimbitoare după ce că căscuța aia, nu știu ce unde o ții, dar să le și să strici. Ha, mă, dar să le zici ce faci acolo, mă, ceva de Halloween, omule. A, deci tu o să faci practic un schimbitoare gen mai horror de atât, nu cu sânge, cu doamne, nu? Ok, dar să le, chiar sunt curios. Care de unde cu mine, bine, dar să le, chiar sunt curios. Gata, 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 că vreau și eu să vorbesc, dar să le. Bine, vorbește! Bine,
mama mea, ne vorbește, mama mea, pizzeria. Hai mă, dar să le gata, că le facem aici adărâns la oameni. Gata, bun, hai să vedem, deci ne zicem așa, bun. O să duc ăsta ceva de genul așa. În partea asta aș vrea să punem ceva așa, bun, că practic este partea asta așa. Oameni buni, hai că te-a zis că revenim după ce fac gardul aici total. Doamne, cât de prost, nu mai suport, oameni buni, abia aștept să termin episodul acesta. Uitați-vă la el acolo în spate, îl urmărește fantoma, nu știu ce se întâmplă. Bun, am făcut practic aici să fie intrarea și mi-am luat niște materiale pe care vreau să le folosesc. Chiar prima oară o să vreau să încep cu acesta pe care o să-l punem aici, pentru că pare super, super înfricoșător. Doamne, deci chiar nu vreau să vă... Moș Crăciun, vine, te ajung. Gata, dar se le oprește căscuță dacă tu vorbești ce dai Halloween acum, mă, omule, doamne, cât de idiotici, dar să le înfine. Ok, fii atent, mamă, ce pun eu aici, cât de interesant e tot. Moș Crăciun, vine, te ajung. Gata, dar să le cu Moș Crăciunul tău care vine, de ajun. Nu vine niciun Moș Crăciun, de ajun. Nu vine nimeni, dar să le, doamne, suntem de Halloween acum. Ok, oameni buni, hai să vedem ce își putea eu să fac. O să vreau să fac această chestie, practic, și ia să vedem, deci punem asta aici în jumătate. Vreau să punem niște candele pe aici așa totuși din jur împrejur, ar părea super super. Da, chiar nu mai vorbeam cu tine, dar să nu mai vreau să mai vorbesc nici acum cu tine, că ești denervant, gata, încetează. Bravo, du-te la prietenul tău, Antoane, dar să le gata, încetează cu astea, mă, omule. De ce ești așa? Doamne, dar să le nu te înțeleg, mă, deloc, copile, în fine. Bun, deci am pus și ăsta aici. Nimeni nu mă înțelege, nu, nimeni nu mă înțelege, dar nu, dacă mă înțelege, dacă nu plâng. Dacă nu plâng, bine, mă, dar să le apucă-te tu de plâns acolo, bun, hai că am pus ăsta aici, am făcut o greșeală, ceva, hai să punem așa, bun, îl punem în partea asta. Nu știu dacă să mai pun un dăsta, hai că nu-l punem aici, totuși, hai să punem unul prin partea asta, punem și un dăsta așa, bun, arată perfect, o să mai vreau să mai pun un dăsta așa, un dăsta așa, un dăsta așa. Ce râzi acolo că nu te înțeleg, dar să ce de râs că nu înțeleg. Arată așa de frumos. Da, arăți minunat, dar să le ești mai frumos decât o stea, dar să le. Da, cu plăcere, dar să le. Băi, am făcut aici ceva din ăsta, dar să le. Dar mi se pare super, super wow. Aș încerca, nu știu, vreau să văd cum să fac. Deci în partea asta unde sunt astea, vreau totuși să pun niște de-astea așa, nu știu, ar da mai bine. Dar uite că asta cade, trebuia să le pun dinainte, mă, oameni bun, doamne, cât de fraier și eu, în fine. Hai că vedem, deci punem asta așa. Punem din nou un de-asta și un de-asta. În partea asta când le-am făcut așa, e că încerc să pun prin părțile astea, e, dacă nu e la fel. Ce vrei, dar să le, ce mai vrei, ce mai vrei să te. Dacă erai un, dacă erai un ce, dacă erai ce, dacă mai vorbeam cu tine, dacă... Da. Ziua mea a fost, măi, doamne, dar să tu uiți când a fost ziua mea. Gata, dar să le, că știu că faci mișto de mine, lasă-mă în pace, bine? Ok, vor te iubesc. Doamne, dar să le, nu te iubește nimeni pe tine. Hai, lasă-ți, gata, dar să le, gata, încetează. Gata, dar să le, vorbește ca lumea, că se plictisește toată lumea din cauza ta, încetează, gata. Nu poți să încetezi. Doamne. Bine, atunci lasă-mă în pace. Doamne, dar să le, că ești nervant, rodo tot, deci n-am mai văzut un copil mai frate. Doamne, dar să le, gata, încetează, mă, zici că fac aici de Crăciun, pe bune, uitați-vă cu astea așa, chiar arată interesant, sincer. Nu e nici... Bă, dar ce cauți aici, a? Ce cauți aici? Că eu nu vreau să văd ce cauți, ce faci tu acolo. Mamă, ce-a făcut fraierul, ok, bun, hai să vedem. Bă, deci, ăsta, mi-a pus și o fantomiță pe aici, nu știu care e faza, e ok cu ea, sincer. Hai să vedem ce-și mai putea... Ce-ai pus, mă, ce-ai pus eu? Ia zi, ce-am pus eu? Da, dă încetează, dar să le, și vorbește ca un om normal, nu mai fi nesimțit. Doamne, iartă-mă, dar să le, cât de fraier poți să fii. Da, frate, bine, hai că te las, hai, hai, tine după. Hai, dar să le, că nu știi să vorbești, gata, mai mare râsul, dar să le, te faci de râs la fete, dacă era o fată aici, ar râdea de tine în ultimul hal, dar să le, adică eu nu înțeleg ce-ți place. Hai, bă, frate, eu nasc că eu am noroc cu fetele așa, Sion. Ce a zis Sion, că ai tu noroc cu fetele, ce și zi unde, hai să văd eu o fată, doamne, dar gata, încetează, omule, încetează, dar să le, nu putem să discutăm și... Nu putem să fim și noi doi oameni normal, dar să le, nu putem. Ce e aia? Ce e aia? Da, un proverb, e un proverb, ai dreptate, dar să le, un proverb, e un proverb, e un proverb, e un proverb, e un proverb, un proverb. Bă, gata, dar să le. Ok, bun. Bă, ideea este în felul următor. Asta le, nu știu ce să zic foarte, foarte bine, dar nu știu, cheiuța zice. Nu știu, vreau să-mi spuneți voi totuși ce părere aveți. Vreau să facem așa un fel de drumuleț prin partea asta să se ducă, nu știu, pe aici prin astea. Asta aș vrea să încerc eu să fac, să arate puțin mai interesant. Ar mai fi trebuit să mai fac niște chestii pe lângă asta, dar până la urmă, eu zic că asta, pe lângă faptul că este o construcție pe care am făcut-o și trebuie să dăm astea, dar în tematică cu toată zona asta, pentru că n-am făcut ceva separat să fie așa și după să nu mai avem. Așa eu zic că arată bine tot ce arată, ar fi înfricoșător, sincer. Hai să facem puțin mai noapte, dăm deja midnight și fiți atenți cum se vede. Eu zic că arată ok. Uite-să, deci eu chiar zic că arată super, super ok. Arată chiar, bă, chiar îmi place cum arată, sincer, și o să las chiar așa. Nu cred că mai fac absolut nimic și da, înainte de toate, vreau să îmi spuneți acolo în comentarii dacă vă place și după revenim la Darusel și la final vreau să scrieți care este cea de noob și care este cea de pro. Chiar sunt foarte curios care v-a plăcut mai mult. Hai, Darusel!
ieși de acolo, că deja se face dimineață. Hai, omule, hai, ce faci? Frafa, dacă eu fac imediat asta, toată lumea trebuie să dau like și subscribe. Da, toată lumea trebuie să dau like și subscribe. Bine, hai, dar să le coboare jos, hai să... Mamă, ce... Ok, ok, doamne, dar să... Toată lumea trebuie să dau like și subscribe. Bine, asta e construcția ta de Halloween, schimbi de toile, vrei să spui tu mie, nu? Da, schimbi din tap-tap-tap, ies, schimbi de apă la dip-dip. Dar să le, ideea este în felul următor. Bă, poți să o încadrezi la 8 de asta de Halloween, adică care și sânge și asta, dar mi se pare că nu e ceva foarte înfricoșitor. Mi se pare că e mai mult cute, dar să le, și trebuie să faci ceva înfricoșitor de Halloween. Nu știu, adică ideea acum este în felul următor. Oamenii trebuie să voteze. Ei deja au văzut la mine, acum văd și la tine. Eu să scriu în comentarii practic care e mai frumoasă și ca, adică care e de noob și care e de pro. Dar acum, hai să ți arăt. Hai să ți dau o notă totuși. Îți dau nota, nu știu, îți dau nota 8, dar să le, că e ok, dar mi se pare foarte, foarte drăguț, adică nu e înfricoșitor. Trebuie să-i fac, nu știu, cu niște dinți de aia ciudat, dar răsele, dar acum să-ți arăt eu, da, dar răsele, aici să-ți arăt cimitirul, dar răsele de Halloween, deci trebuie să ai mare, mare grijă, cum îmi zice. Stai, stai, că e pip, chiput, ut, chiput? Chiput, dar răsele, în fine, nu mă interesează ce baliver ne scoți acolo pe gură, hai să intre aici, dar răsele, acesta este cimitirul meu, ce părere ai, dar răsele, eu zic, arată super, super tare și înfricoșător, adică după cum poți vedea aici, este ceva care plutește. Da, Coca-Cola, doamne, dar să le strici toată frumusețea asta. Dar să, gata, gata, omule, ca e de-aia de vrăjitoare, dar să le și după dispar, cine știe ce se întâmplă cu tine. Gata, a, a, a pus brațele, acolo a pus Coca-Cola și știi că e puțin de vrăjitoare, acolo e Coca-Cola, mă, ce vrei, și puțin de vrăjitoare. Mamă, nici nu știi să vorbești, dar să le, ok, bun. Asta este, uite, ăsta s-o și mișcă, dar să le, adică este foarte înfricoșător. Bă, deci de asta mine, bă, fița, bă, omoară, omoară, dar să-l omoară, omoară, omoară. Așa, doamne, dar să-l ce de ce ai pus pe ăștia să se pună pe mine, dar să-l gata, încetează, nu mai da. Ce părere ai tu, dar să-l uite-te din jur împrejur, bă, mie mi se pare super, super tare acest cimitir pe care eu l-am făcut de Halloween. Și oamenii trebuie să dea not în comentarii și, înainte de toate, spune-mi tu ce not îi dai. Eu îi dau nota 7, ba nu 8, nu, ba nu 8, ba nu 8. Ok, deci îi dai nota 8, da, între 7 și 9 vine 8, nota 8, ok, bun, deci nota 8 rămâne. Uite, e foarte înfricoșitor, adică uite și la asta, ai văzut cum zbura mai devreme, cum sărea, acum cred că a văzut, că l-am văzut și nu mai sare, dar da. Acum, darăsele, vreau să-mi spui în felul următor, darăsele, fii atent, la oameni, prezintele asta într-un timp cât mai scurt, în câteva secunde, darăsele, prezintele asta ca să îi faci în așa fel încât să te voteze pe tine, darăsele, să câștigi tu. Ok, fii întrebit, acesta este schimbritonet plașii care le-am de pe emac.ro, fii antenu, acesta schimbritonet plașii m-a costat 1000 de lei, băieți, fii antenu, acest sânge este făcut din aur real, din rubină reală, scoasă din mină. Și cam asta. Așa că votați-mă că dacă nu o să plâng și o să dau foc. Doamne, dar să gata înce... Ok, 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 bun, bun. Hai că lasă că fac eu mai bine. Oameni buni, aceasta este construcția lui Darusel de Halloween, un schimb de toilet. Vă place sau nu? Ei bine, hai să vedem ceea ce am făcut și eu acum. Să vedeți ceea ce am făcut și eu. Și să scrieți în comentarii care este de noob și care este de pro. Acesta este cimitirul meu pe care l-am făcut de Halloween. Vreau să scrieți în comentarii dacă vă place mai mult al meu sau lui Darusel. Și fiți atenți, dați subscribe dacă vă place mai mult ceea ce am reușit eu să fac, dacă este și mai înfricoșător și de pro. Și dați subscribe și dați like dacă este mai mișto al lui Darusel. Și da, scrieți în comentarii care este de noob și care este de pro. Ce fan? Funny, funny. Ce cu ăștia, mă? Stai, ce? Nu vă mutați pentru Rafael, gă? Nu! Dar nu distruge asta! Rafael for life, baby! Doamne, cât de prost e să omoră singur. Doamne, la revedere, băieți și fete. Cum o să-l trăiesc pe Darusel 2012 la concurs de construit de Halloween? După cum puteți vedea aici în inventar, am această chestie super tare pe care o știți cu toții și mă pot transforma într-un schelete, mă pot transforma într-un witch, mă pot transforma în foarte multe chestii. Astăzi tematica de Halloween, vreau să mă transform în astea și pe lângă astea pot să mă transform și în acest pumpkin, după cum puteți vedea, și am o idee super tare, adică am foarte multe idei, dar cu scheletele practic am shark și pot să dau după Darusel să-l trolez și noi astăzi practic o să-l trăiesc pe Darusel costumându-mă, transformându-mă în mobi foarte, foarte periculoși de Halloween. O să fie super tare și eu să... Bă, alo, Darusel, mă auzi, bă, oprește-mă căscuța aia, mă, Darusel, lasă-mă că eu vorbeam aici, făceam de-aia, introducere de-aia frumoasă, să știe toată lumea, Darusel, să dea like, subscribe, toate cele bune, ca să fie totul bine, Darusel, tu acolo, de fapt, Darusel, dacă vrei, poți să te apuci să construiești, Darusel, dacă vrei, că eu ziceam să vin la tine, frumos, dar dacă tu n-ai avut răbdare, în fine, deja nici nu mă mai aude prostul, a oprit, a, mă aude. Bă, oprește-mă căscuța că te aud prost, doamne, cât
de fraierii ăsta. Ok, bun, hai că am oprit eu căscuța de tot. Bun, și fiți atenți, cum o să fie, cum o să decurgă totul. Practic mă transform, îl trolez pe Darusel, o să îi copiez construcțiile, să mă uit la el, o să mă duc la el pe lângă astea, adică totuși îl trolez eu cu astea, cu scheletul, cu scoatate astea, dar o să mă duc și la el să văd ceea ce construiește și să încerc să mă inspir. O să fac și eu niște chestii super tare de Halloween. Uitați, am această zonă super frumoasă și în partea aia, hai să începem direct. Fiți atenți că prima oară, hai să începem. Bun, uitați, sunt acest dovleac și hai să-l vedem. Bă, ce caută mă prostul acolo? Uitați-o. Bă, să nu mă vadă. Uitați-o la el. De ce pot să-l văd în partea aia? Uitați-o cât de fraiere. Dar în același timp ce facem, ăla face cu ăștia cu pumpkin. Ok, doamne, interesant, sincer, dacă stați să mă gândesc. Dar hai să vedem ce o să facem și hai să vorbim și cu Darusel totuși la început, să vedem ce mai face și el. Darusel! Bă, hai. Ce mă? Lasă-mă că supărat pe tine. De ce e supărat pe mine? De ce țipi așa la mine, Darusel? Că ce? Dacă eu făceam o introducere de aia frumoasă, Darusel, ești tu. Păi, eu vreau mă să fac introducerea cu tine. Păi, dar tu nu faci YouTube, Darusel. Păi, da cu mine. Hai să vin acum la tine, Darusel. Hai, mă, ce faci, mă, Darusel? Mă, ce te-ai apucat, mă, să faci aici, mă, Darusel? Ai făcut... Pleacă-mă, scripitoare. Ok, gata. Hai că am plecat, Darusel. Păi, n-ai zis, mă, că voi să vorbim, să fie frumos, să nu știu ce. Bine, mulțumesc, Darusel. Ok, bun. Bine, Darusel, hai că eu opresc căscuța, că mă deja mă enervez. Bine, hai, pa. Ok, bun, oameni buni, fiți atenți. În momentul de față, aș vrea să fac o chestie riscantă, să mă uit. Ok, deci ce construiește acolo? Bun, așa, a făcut platformă. El cred că face un pumpkin, așa că fac și eu, încerc și eu să fac un pumpkin în același timp, dar faza e că eu nu prea am spațiu aici, pentru că după cum puteți vedea, mi-am luat o zonă mai așa, dar în același timp vreau eu să fac o chestie, să văd dacă o să-mi iasă, să fac eu un pumpkin super, super tare, chiar dacă n-am eu spațiu. Ok, ăsta o să-l spargem de aici, că ne stă prea mult în partea asta noastră și o să ne încurce. O să vreau să fac un pumpkin, nu știu dacă o să-mi iasă cei drept, nu știu dacă am făcut o formă potrivită, dar, Doamne, ajută să fie ceva ok, sincer, adică, până la urmă, n-aș avea mari așteptări, important este să reușesc și eu să-l trolez pe copilul acesta, pe Darusel, că dacă încerc și eu să fac un troll frumos, dacă mi-e și mie un troll frumos, e super tare. Ei bine, la pumpkin ăsta o să vreau să-i duc ceva, fiți atenți, Darusel vrea să fac un pumpkin, hai să fac și noi un pumpkin, nu o să-și dea seama, practic, că l-am trollat cu chestia asta, pentru că este ceva foarte, foarte lejer pe care toată lumea ar putea să facă, sincer, la care s-ar putea toată lumea gândi. Dar, în același timp, cu pumpkinul ăsta, eu mă gândeam să facem o chestie mult mai interesantă, să-i pun eu deasupra, să-i fac eu o chestie super, super tare, cum ar veni, nu știu dacă știți, adică nu știu cât ați văzut videoclipul acela cu Octa, în care am filmat ceva foarte super, super tare, un concurs de construit, în care, practic, construiam cu ce culoare ne venea nouă acolo, cu o singură culoare și am avut culoarea mov și am putut să fac o pălărie super tare. De witch? Nu, ce faci, mă, Darusele? Bă! Greșeală! Doamne, ce pune... Doamne, ce pune, mă, pro... Doamne, uitați-o ce fără ieri, Darusele ăsta, în fine. Hai să vedem, deci eu construiesc aici foarte frumos. Bă, pumpkinul ăsta nu prea arată el cel mai șmecher. Chiar zici că e un pumpkin turtit, sincer, că nu prea-mi place. Dar poate o să iasă ceva mișto. Ok, ia să vedem. Bun, deci pumpkinul arată așa. În același timp, hai să punem un pumpkin jos. Dar pumpkinul nu are chestia aia deasupra. Dar uite, putem să ne uităm așa oarecum și să facem o chestie interesantă. Să punem... cu ce să punem? Hai că punem tot cu concret. Nu cu concret, fiți atenți. Punem cu lemn din acesta, eu zic, arată mai bine. Punem aici ca și cum am făcut chestia aia, doare el. Știți ce zic? Adică partea aia bună arată ok, bun. Și la pumpkinul ăsta trebuie să-i fac și o mică fățucă. Dar fața cum să-i fac? Fiți atenți că am o impresie. Să-i fac ceva, dar nu pot eu să pun asta, că asta e pentru mine. Mamă, stai puțin. Pumpkin, care e? Că nu mai știu. Ok, ăsta. Perfect, bun. Și să punem așa, oare iese ceva? Mă, nu iese, mă, nimic bun. Mamă, ce să fac, mamă, nu știu să fac. Ok, fiți ceva, cred că a venit momentul să-l trăiesc pe Darusel. Haideți să mă fac schelete și să-i dau cu arcul după el. Bine, nu o să dau chiar în el, dar hai să vedem. Bun, acum m-am făcut schelete și îl trăiesc pe Darusel. Hide and seek în de Halloween. Hai să vedem, uitați-vă la el ce construiește aici. El vede scheletele că a venit aproape de el. Chiar sunt curios dacă îl vede. Ok, îl vede. Ok, scheletele ăsta stă așa, fiți atenți. Hai că trag ca schelete, trag și eu încolo așa. Cum ar veni? Mamă, ce facem ăsta? Pumpkin face casă de Halloween sau ce face? Că eu nu înțeleg ce face. Uitați-vă la el. Fiți atenți, hai că încerc să dau după el să vedem dacă își dă seama. Ok, fiți atenți, am tras. Am tras, ok, stau cu spatele. Nu și-a dat seama, nu și-a dat seama cine a tras. Nu și-a dat seama cât de prost e, uitați-vă la el. Fiți atenți, mai trag o dată și mă mai pun așa, fiți atenți, hai că stau așa, rămân așa. Rămân aici, nu și-a dat seama. Ha? Nu și-a dat seama prostul. Pă, ce face, mă, vreau să dea foc. Pă, dă după schelete. Tu poți schelete, tu mă, cât de prost e. Uitați să vezi, nici acum dă scheletele în el și nu poți pentru că e creativ. Doamne, cât de troll e, doamne, că e prost copilul ăsta, sincer. Haideți că mă duc. Dar nu zice nimic, mă, asta mi se pare suspect. Adică, uitați să nici nu-l interesează pe Darusel. Ce vrea să facă? Vrea să-i dea foc, mă, ce vrea să... Băi, a dat foc la schelete, știați-vă că scheletele nu ia foc, bă. Doamne, cât de prost e, doamne, cât de prost e. Nu, haideți că repede fuga. Ce face? Ce face, mă? Râde după schelete. Ce face, mă? Aleși dacă prostul.
Doamne, deci nu zice nimic, bă, asta mi se pare amuzant, că el nu zice absolut nimic, sincer, mi se pare amuzară de tot. Dar, acum, hai să ne revenim, stai puțin, hai să fug repede, gata, gata, hai că nu mă mai vede, bun, haideți să ne revenim în forma noastră naturală, în habitatul nostru natural, cum s-ar spune, și să vedem ce o să facem noi aici. Că mă gândesc că nu știu ce să fac, frate, adică, asta nu mi se pare, sau mai că lans așa, bă, chestia asta, nu mi se pare ceva wow, dar, în același timp, hai să facem și noi o chestie de-astea pe deasupra, aș vrea eu să fac o pălărie de-asta de witch, dacă se poate, dar să fac direct la ăsta, mă, să-ți fac la ăsta, voi ce spuneți, ar merge, bă, ar merge, cred că totuși, dar în același timp nu știu că ar merge super wow, dar încercăm, încercarea moarte n-are, până la urmă să iasă ceva tare, hai mă că iese bine, iese bine, hai să vedem, bun, deci punem ăsta așa, în partea de jos, stai atenți, haideți că lăsăm partea de jos așa, bun, după o să facem o parte de aia, cum ar veni, știți, cojorocul ăla, sau nu știu cum se numește exact, vreau să spuneți voi acolo în comentarii, dacă știți mai multe detalii, cum se numesc chestiile, în partea asta aici, perfect, bun, iar de acum o să încep eu să dau un dăsta și să fac eu aici o formă mai random, nu o să fac ceva super, super genul să fie simetric, vreau să fac ceva ca să iasă și tare, mă, că până la urmă, uitați-vă, fiți atenți, că ai și tare, mamă, chiar ai și tare, îmi place, mamă, vezi că e nota 10, îmi place rău de tot, chiar mi se pare tare cum a ieșit, ideea e că nu prea-mi place cum am făcut eu asta aici, adică totuși că o să-i fac eu o față, că deja nu prea-mi place, e cam ciudățel, sincer. Și așa că fața, cum să fac? Uitați, avem și ăsta. Hai să facem cu negru totuși, dacă tot e el așa. Dar nu știu cum aș putea să fac, sincer, fața. Haideți că încerc să fac aici ceva, nu știu, o gură sau nu știu ce e asta aici. Și ăsta mai mult arată comic, sincer, dar loc n-arată înfricoșător, dacă stau să mă gândesc. Și hai să facem așa. Uite, ăsta așa oare arată mai înfricoșător acum? Nu arată înfricoșător deloc, mă. Ce să fac aici? Că eu nu înțeleg ce să fac. Deci n-arată înfricoșător deloc, mă, oameni buni. Cum aș putea eu să-i fac? Ok, pun ochii ăștia așa. Doamne, dacă arată înfricoșător, absolut deloc, mă, sincer. Cred că ar trebui să-i pun cu sânge cu ceva. Cred că ar arata mai înfricoșător dacă îi pun sânge în ochi. Ia, sânge în ochi și curge așa. Fiți atent. Mama, cum arată mai ok, mă. Chiar, mama, vezi că chiar arată ok. Oare cum e cute el așa, dar arată ok acum. Pe lângă asta, eu zic că știu că mai trebuie eu să mai fac ceva, sincer, de Halloween. Dar hai să vedem dacă avem. Ia, ce-i ăsta? Halloween Trader, what? Ia, hai să vedem. Ok, ok, avem niște dăștea interesant, arată ok. Dar ce aș mai putea e să mai construiesc pe aici? De Halloween. Dacă ar fi să construiești ceva de Halloween în Minecraft, ce ați construit voi? Uitați-vă la Dar Silmon, ce a făcut o casă de pumpkin până la urmă, bun. Dar ce ați construit voi? Chiar sunt curios. Vreau să scrieți în comentarii dacă ați construit altceva. Eu zic că toată lumea s-a gândit la un dovleac. Vreau să scrieți în comentarii dacă este așa, să dați și like și subscribe. Dar nu știu ce să mai fac altceva, sincer. Acum stau să mă gândesc ce aș putea să fac și eu pe lângă pumpkinul ăsta care are o dată de direct de mare cum să spun eu, un mare dăsta, cum să mai numește, mă, un mare witch, pe bune, un mare vrăjitor, practic. Ce aș mai putea eu să fac? Mă gândeam că aș putea să fac un ceaun, dacă stau să mă gândesc, și cu toate astea avem ăsta care ar da super super bine. Iar ceaunul, haideți că aș încerca să sparg ăsta ca să avem puțin mai mult loc să ne facem aici loc, că din păcate nu prea pare că avem loc, sincer, și îl trolăm și pe Darusel în același timp, dar haideți prima oară, înainte să-l mai trolăm pe Darusel, vreau să fac ceaunul ăsta aici, să-i dau eu o formă frumoasă, ar trebui să-mi iau și eu niște chain-uri totuși, sau nu, iron bars-uri ar fi de folos, sincer, dacă stau să mă gândesc. Și ceaunul ăsta o să punem aici, negru, evident, de fapt, fiți atenți, hai că facem mai frumos, o punem aici, să arate mai autentic, nu știu, ceva mai interesant, până la urmă. Ăsta lăsăm așa, bun, după aceea ne ducem așa și cred că ăsta o să fie ceaunul pe care o să-l facem noi aici, nu cred că o să fac ceva mai mare, sincer, pentru că nici nu vreau să fie mai mare decât pumpkin-ul, dacă stau să mă gândesc. Și da, bun, acum punem și ăsta așa aici, în interior. Toată chestia asta se iasă și pe dedesubt. Eu zic că e chiar super, super tare cum l-am făcut aici. Hai să lăsăm asta așa, bun. Și cam asta este și ceaunul. O să punem aici niște de-astea ca și cum să țină el aici. Dar îl facem tot așa, nu-l facem simetric 100%. O să-l ducem într-o parte să fie ceva mai ciudățel, că până la urmă este și Halloween și trebuie să fie ceva ciudat. Și acum gata, eu m-am terminat cu construcțiile, gata. Pot să spun că am finalizat construcțiile. Deci gata, am terminat construcțiile. Acum o să-l trolez pe Darusel în continuare. Haideți să ne facem witch și în același timp, dacă noi ne facem un witch, trebuie să ne luăm și o poțiune, zic eu, și să-i dau lui Darusel cu poțiunea. Ce poțiune să ne luăm? De poison, pentru că asta este poțiunea pe care witch-ul o aruncă. Și să vedem dacă o să ne iasă bine, sincer, bun. Deci ne ducem aici, vedem ceea ce construiește el. Bă, a făcut interesant, îmi place, sincer, dar el, luați-vă, e fix aici. Fiți atent, fiți atent că i-am dat la ea foc și sau aici, să nu-și dea seama. Fiți atent că nu-și dea seama. Poate nu-și dea seama că e chiar același lucru cu ăsta. Ia, uitați-vă, nu-și dea seama. Poți să uite și nu-și dea seama. Fiți atent că arunc în partea aia. Bun, ok, e interesant că eu nu-mi iau damage, dar nu-și dă seama, uitați-vă, cât de prost poate să fie, fiți atenți, că dau așa la toți ăștia, bun, și nu se uită, uitați-vă, doamne, bun, nu-și dă seama, puta, nu vorbește deloc, asta mă interes, mi se pare, nu știu de ce, nu vorbește, fiți atenți,
Haideți că îi dau cu căscuța. A început să vorbească, bun. Am vrut să îi dau cu căscuța, dar vedem că deja a început să vorbească. Ce face? A, nu m-a văzut, nu m-a văzut, nu a văzut. Da, a văzut Twitch-ul, a văzut Twitch-ul, fiți atenți, a văzut cred că puțin zburând, fiți atenți că îi dau aici cu tine. Pe care ești mă, bă, tu Rafael, bă, se chema pe Cristian, ți-am dat tu, bă, prietenii tăi, care ești mă, i-am zis, care ești mă. Am crezut că a zis că sunt eu, mă, a zis că mi-am creat eu prietenii, doamne, cât de fraier e, doamne, uitați-o la el, cât de... Care ești mă, bă, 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 octa, tu ești mă, am văzut că a făcut cu Rafael, mă, ca să se ne caca. Doamne, cât de prost e, dar este el. Da, mă, oameni buni, după cum puteți vedea, fraierul ăsta nu știe absolut nimic, mamă, să nu vină la mine pe plot. Uitați-vă că urmărește, uitați-vă, puteți urmări un prost de Halloween care urmărește o vrăjitoare. Bun, acum s-a oprit pentru că e un mare prost. Da, mă, fraților, astăzi îl trolez foarte, foarte tare, bă, dar... De ce mi-a dat survival mie? Bă, ce mi-a făcut, bă? Bă, nu! Știa prostul, și-a dat seama că-l trolam. Nu cred că și-a dat seama că m-am transformat. Deci nu cred că și-a dat seama că m-am transformat. Mă, lunele, ce spui, mă? Ce spui? Cine este acest băiat, Rafaele, ce caută pe aici? Să știi că doar să le plecat. Care băiat? Că sunt doar eu, alunele. Doamne! Nu, și-a dat seama prostul că-l trolam. Doamne, deci și-a dat seama. Nu înțeleg cum și-a dat seama. Dar hai că revenim acolo. Măcar sper să nu-și dea seama, practic. Dar oricum n-am făcut ca el construcția asta. E bine, măcar sunt la un concurs de construit și nu o să-și dea seama pe alte dăți. Dacă facem altceva, dar da. Am dat-o în bară. Hai, mă, dar se ai terminat de construit acolo, că eu am terminat, mă, mă, și nervez, mă. Ia, mă, stu-mi ca ce băra, fălea, zi, băra, fălea, care timp tot, care timp prietenii tăi, mă, dulează, ia, mă, că ți-ai dat seama că eram eu, dar sele, că mi-ai dat, crezi, cine mi-a dat survival, nu, tu mi-ai, nu, nu, mi-ai dat. Da, băra, fălea, știam că ești un băra, fălea, hai, cum, știi, cum ți-ai dat seama că sunt eu, de unde ai știut, ce, m-ai auzit sau ce, cu căscu, ia, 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 uimește-mă, dar sele, de unde ți-ai dat seama tu? Cum adică aveam... Păi da, am avut-o când vorbeam atunci la introducerea și după gen ți-am zis să taci. Ai ca uitați să-mi chizi, ce fraier ești, bă, Rafaele, te dai de gură, Rafaele. Uți, dar eu știu că am apăsat pe... Mamă, lasă-mă, lasă-mă în pace, ia, ce ai construit tu aici, dar să le ia să văd. Uite, ce... asta construiești, nu uite. Și ce e asta? Ce vrei, ce vrei să reprezinte? Este un bavleac cu bomboane, uite, ce știu, uite, sunt bomboane și asta este o bomboană mai mare. Ok, și poți să vorbești și tu, dar să le frumos cu mine, să-mi explici aici toată chestia, adică care e faza cu dovleac, ok, deci da, aceasta este construcția pe care dar să l-a construit-o, bun, și? Și bă, Rafale, fii antenă, este un dovleac care are bomboane și acești valigeri, uite, sunt bomboane și asta este bombonică mai mare. Da, fraierul țipă, nu știu, mă, da, bă, din jur împrejur, ia stai, dacă mă uit așa din jur împrejur, bă, arată ok, eu dar în serio, cred că puteai să faci mai multe chestii. Da, e ok, sincer, îmi place intrarea asta. Da, ok, dar în serio, dar și eu, chiar dacă te-am trolat, să știi că am construit, să știi că am construit frumos, chiar am construit ceva. Ok, hai mă, vino, hai să-ți arăt, Darasele, să-ți arăt construcția adevărată, dă construit, Darasele, dă Halloween, ia vino. Păi vin mă odată sau nu vin? Da, se frică. Uite, Darasele, aici, dovleacul cu de-asta de vrăjitoare, cu pălării și cu un ceaun aici. Ia uite cât de frumos, Darasele, a? Îți place, mă? Ia zi, mă, ai rămas uimit. E frumos, bă, Rafael, dar fii antena, ai dat sângele. Ce sânge, mă, am pus și sânge, nu vezi aici, de asta ce e, Darasele? De ce? E mai realistic? Da, e mai realistic, Darasele, da, e mai realistic, wow. Ok, bun, am înțeles, Darasele, cum vrei tu, Darasele, în fine, da, bă, ce, bă, nu spate, prostule, voiam să vadă oamenii. Să mă mai trolezi tu pe mine, să mă mai trolezi tu pe mine, bă, Rafaele. Doamne, deci l-am trolat pe prostul, Darasele, și da, uitați-vă ce am primit. În fine, scrieți în comentarii care v-a plăcut mai mult, dacă construcția mea care acum, din păcate, nu mai există, sau lui Darasele. Sincer, nu vreau să mai zic nimic. A, mă, du-te, mă, da aici, că deja ești nesimțit, Darasele, nu pot să te trolezi și eu frumos. Dacă te-ai uitat până la final, scrie în comentariu cuvântul final și lasă un comentariu cu partea ta favorită din clip, iar tu activează clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu ce și când postezi.